Salutare, dragi abonați! Pam, pam, pam! Și astăzi plecăm în centru și astăzi este 1 iunie, ziua copiilor! Și noi acum plecăm și nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și să activați clopoțelul ca să nu arătați videoclipurile noi și haideți, bă, să mergem! Păi și cum să nu arăt cloșca bolundă? Da, bă. Cloșca bolundă. Să nu arătăm. Cum fără ea? Fără... Unde e el? Ștefan! Unde? Afară este astăzi un soare. Este așa un soare mare și e bine și e cald. Ne-am îmbrăcat ca vara. Prima zi de vacanță! De fapt, noi de mult umblăm așa, în maică și în short. Prima zi de vară! Și o să revenim când mergem. Bine și hai! Două ore sau deșa? E soare și nu știu dacă se vede ceva. Da, bă, că se aude de aici. Știu, bă. Bă, dar mai întâi să dăm la nimic, mai de ca să ne uităm la concert. Concertul? Bă, cântărețe să vie la 5. Dar acum o să danseze fete. Bă, hai prima să ne uităm un pic la concert. Da. Da, eu... Da, eu. O să mă uit. Da. Vrei să facem magia? Nu acum. Dacă... Mai încolo un pic. Să hai să facem magia când nu se vede nimic. Și o să revenim când ajungem. 3, 2, 1. Atunci să vă descriem o țară și voi să încercați să o ghiciți. Încercăm? Da? Atenție! O țară care este faimoasă printr-un turn, se mănâncă acolo croasante și se poartă berete. Vreau țara! Țara se numește Franța, pentru că Paris este... Se numește. Cum se numește? Franța are o capitală și o cheamă Buongiorno, Paris. buonasera. Da? Nu invers. Kylian Bine, Mbappé. văd că cu Franța și acolo... Kylian Mbappé, o să pun o poză cu Kylian Mbappé. Bravo! Mai luăm o țară. Atenție, este o țară în care Haideți să mergem undeva. Italia, paste și pizza. Italia! Da, păi am încercat să numărăm până la 10. După geografie. Și capitala Italia. Am revenit acum, o să plecăm. Dar știți care este animalul sacru în India? Vaca. Hai să plecăm, că acum... Hai să plecăm. Costum ca la tine. Costum ca la tine. Cu Moldova. Stai un pic. Așa. Aici cu frate. $320. Da? Unde ne ducem acum? Nu știu. A? Nu știu. Ionuț, unde ne ducem? Ștefan. Ce? Da, ține banii tăi că o să stai un pic, o să... La ține tine? un pic, că E o să 2 lei. trebuiască. Da, și? 2 lei. Nu, lasă. Trebuie să... Da, bă, unde mergem? Mă vrei prima să ne la Tabacan? Nu vrei să mergem la Tabacan? Frate, ia-mi cu el. În cui te rog buzunarele? Ce bă? În cui te rog buzunarele? Uite așa. O da și roata. Uitați, Ștefan se dă. Acolo e o prujuncă. Haide mă repede! Băi, Dai,
Ștefan își face cruce. Ține, bă, ține. Ține ambele sticlele. Frate, ține-le, frate. Ia, uitați-l pe Ștefan. Ștefan! Aici, frate. Până Stase, ia, îți mă doar ționul. Uitați că s-a pornit roata. Și o să revenim. Salut! Bag o farfcă. Bag o farfcă. Vină, mă! Aoleu! Lasă pe urmă să arăți. Frate, ia ține. Ține un pic. Ține un pic să-l pe Ștefan. Ține-mă, acele strâmbeau. Aici e în parc. Haide, mă! Haide, bă! Sena! Mama, ia ține! Ține-mă! Te-mă dă-te casa! Aici sunt Mașina. Frate, aceste frate. Salut! Acum noi mergem. Uitați-vă, acolo este frate, acolo e frâna de mână. O să-mi dai și mie un pic să filmez să vadă. Da, dar nu o să poți, bă. O mână nu pot să văd. Uite, eu pot să filmez așa de sus. Se vede la mine? Da. Nu, dar să-mi dai și mie un pic să filmez să vadă. Ok. Este în urmă. Este în față. Doar până aici putem să mergem pe la strada de pietoni. Acolo este în parc. Bă, ce? Avem frână de mână. Da, acolo e frâna de mână. Și noi mergem. Hai să se vede bine, bă. Acum înconjurăm. Bă, băiatul, băiatul. Este în urmă la noi, bă. Acolo este poliția. Mă scuzați că nu am mai filmat, dar n-am putut. Noi avem voie să mergem doar 10 minute. 10 minute cu mașina. Da, bă. Bă, aici este Naianu. Bă, Maxim, mai trebuie ca să faci mare. Da, bă. Da, bă. Ia, uitați-vă și facem din El gata? Da, bă. A făcut driftar? Da. Am făcut un driftar. Bă, uite că era în Madrid, bă. O să poți? Nu. Nu? Nu se vede nimic. Filmez eu așa de sus că se vede bine.
Eu, bă! Roata делай! Bă, cam greu așa de scatul-i, băi! Scatul ăsta cât îți trăiește? Multă lume. Este multă lume. O să mergem fără mâini. Dragă, Haide, bă!